Vă salut! Sunt Laurențiu Drăgușin, inginer militar în rezervă. Experiența celor 59 de ani de viață și cei 37 de ani de carieră militară mi-au demonstrat că atunci când vrei și poți, te mobilizezi și reușești să duci la bun sfârșit ceea ce ți-ai propus. Așa am ajuns general major în armată. M-am înscris în cursa pentru a deveni consilier local alături de colegii Alianței USR Plus, pentru că vreau, asemenea dumneavoastră, ca în sectorul 1 să avem școli și spitale echipate pentru prezent și viitor, piețe agroalimentare moderne, locuri de parcare și infrastructură de transport extinsă. Pentru un sector care deține circa 53% din suprafața verde a Bucureștiului, vrem să ne asigurăm că aerul pe care îl respirăm este curat, iar poluarea fonică este în limitele admise. Unul dintre proiectele mele vizează tocmai implementarea cu prioritate a unui sistem performant de monitorizare a calității aerului și a zgomotului. Vrem investiții inteligente în proiecte de dezvoltare și urbanism în armonie cu mediul. Vrem curățenie și liniște și respectarea legii în construcții și pentru asigurarea ordinii publice. Vrem baze sportive și de agrement și facilitarea transportului alternativ ecologic. Nu în ultimul rând, vrem o administrație publică corect dimensionată, onestă, responsabilă și transparentă, care să acționeze pentru cetățeni și comunitățile lor. Știm ce vrem, știm că putem și cu sprijinul dumneavoastră vom reuși să realizăm ceea ce ne-am propus. Voi fi onorat să vă reprezint cu integritate și responsabilitate pentru un sector prosper și curat, în care cu toții să fim bucuroși și mândri că locuim.